Orice afacere e făcută din drumuri, mai lungi sau mai scurte. Pentru unele companii, 24 de ore înseamnă mai mult decât o zi și o noapte. Și orice dimineață de cumpărături se pregătește de cuseară. Faceți cunoștință cu Macromex, o companie care știe ce trebuie făcut cu noaptea pentru ca afacerea ta să crească în fiecare zi. Pentru unii, întunericul înseamnă odihnă. Pentru Macromex, noaptea este un bun tovarăș de drum și de lucru. Clienții mei vor să cumpere cele mai bune produse alimentare. Asta însă nu mai e de mult grija mea. E grija noastră. Macromex are cea mai performantă rețea națională de distribuție pentru produsele care nu au voie să știe dacă afară e vară sau iarnă. Congelate sau refrigerate, legume și fructe, carne și semi-preparate din carne, produse lactate sau patiserie congelată. Cucerim câte un vârf în fiecare an. 93 de milioane de euro. Aceasta e cifra de afaceri a companiei în 2007. În același timp, am ajuns la peste 350 de angajați. Și punem pe drum tot mai multe roți. Acum sunt 70 de camioane. Dincolo de toate acestea se află zeci de branduri și sute de varietăți de produse. Iar mai departe e perspectiva extinderii europene. Succesul pe scară largă se face din detalii, din gesturi mici, repetate în mii de exemplare. În fiecare zi, agenții noștri se sfătuiesc cu clienții și îi ajută în întocmirea comenzilor. Vindem marfa care se cere, care arată bine și stă puțin pe drum. Nu vindem doar produse, ci și încrederea în ele. Pentru asta lucrăm cu Macromex. Încrederea vine în multe forme, fie că e vorba de branduri distribuite exclusiv, cum sunt Farm Frites, Sadia, Dujardin, President, Milram, Oldenburger, Acadia, Philadelphia, Royal Greenland, Linco, Giuseppe, fie că vorbim de un brand propriu, între care Casa Gruia. Ce înseamnă să lucrezi cu noi? Înseamnă să primești încrederea, transparența și siguranța că ne pasă de viitorul afacerii tale la fel de mult ca și ție. Compania simte piața și îți spune și cum poți să crești. Alături de ea s-au ridicat în România furnizori importanți și rețele întregi de retail. Macromex unește banii clienților cu nevoia de piețe a producătorilor. Lider. Ne place cuvântul ăsta și muncim pentru el. Așa arată o bază a liderului român în distribuția și importul de produse care necesită temperaturi controlate. 250.000 de kilograme și 500 de comenzi. Asta livrăm zilnic clienților din toată România. Iar clienții sunt și mulți, peste 8.000. Suntem aliați cu ei în lupta cu cel mai mare competitor pe care îl avem, timpul. Distribuția este o chestiune de inteligență, nu de forță. Puterea înseamnă să te ții de cuvânt, să fii la timp și să oferi prețul corect. Puterea Macromex înseamnă certitudinea noastră. Sunt unul dintre cei mai importanți parteneri. În România stăpânim piața și o înțelegem. De la food service și până la restaurante și hoteluri, rețeaua noastră livrează certitudini la temperatura potrivită. Aici avem 7 filiale, 3 centre bitemperatură care deservesc tot teritoriul țării, 2 mari depozite frigorifice și 70 de camioane și camionete. Orice afacere bună se face din volum, iar noi avem peste 20.000 de paleți spațiu de stocare. Al tău când ai nevoie. Și orice afacere bună se face întotdeauna la timp, iar ceasurile pe care urmărim livrarea nu depășesc niciodată 24 de ore. Cum reușim? Prin eliminarea secundelor de prisos. Iată doar un exemplu. Noul centru de distribuție din București poate încărca simultan 14 camioane și are tehnologie care îl face unic în România, între care sistemul Pick by Voice. Gata. Confirmați. Ok. Unitate în încărcare. Mergeți la poarta. Ok. Spațiul nu e însă totul. Folosirea lui inteligentă poate face diferența față de competiție. Pentru asta folosim algoritmi avansați care ne asigură că layout-ul depozitului și poziționarea paleților sunt cele mai eficiente.
Sistemele noastre preiau automat traficul și procesează milioane de comenzi. Macromex este una din cele mai informatizate afaceri din România. Știm unde sunt camioanele, când trebuie să ajungă și care e cel mai bun drum. Eficiența e maximă când resursele sunt gestionate de computer. Informațiile bune fac managementul performant. Macromex a pus la punct instrumente de analiză a mișcării stocurilor care îi permit să aleagă cea mai bună soluție de depozitare și transport. De aici rezultă economii și profitabilitate, pe care le împărțim cu clienții, bineînțeles. Performanțele noastre s-au îmbunătățit continuu. Avem forța și mijloacele financiare pentru a susține dezvoltarea grupului Macromex pe noi piețe. Dar nu doar stocurile se mișcă, ci și oamenii și gusturile lor. Ce vor oamenii, află înaintea lor. Ăsta este jocul în marketing. Macromex studiază piața și transformă orice schimbare în oportunitate. Pentru că aici frigul merge mână în mână cu căldura oamenilor și cu experiența lor. Nu poți să faci distribuție de calitate fără experiență. Trebuie să-ți cunoști clienții și consumatorii, precum și obiceiurile, dorințele și așteptările acestora. Oamenii care aleargă pentru tine sunt dirijați de aici, din birourile în care muncesc peste 85 de angajați cu excepțională calificare. La Macromex nu doar lucrezi, îți construiești o carieră. Un loc de muncă cu perspective de viitor. Asta obții când te angajezi aici. Macromex a ieșit pe locul 26 în topul companiilor pentru care românii vor să muncească. Clasamentul a fost făcut de prestigioasa revistă Capital. Când lucrezi cu ei, afli repede de ce au ajuns lider de piață. Cifre mai bune. Știm că asta așteaptă fiecare client de la noi, însă oferim întotdeauna ceva în plus. Căutăm întotdeauna relații pe termen lung, în care să ai încredere în fiecare zi. Macromex este exact ce ne trebuie în materie de distribuție. Până la urmă, timpul nostru înseamnă banii tăi și încercăm să-l facem cât mai scurt pentru ca tu să profiți cât mai mult. Macromex e o companie cu care nu vrei să lucreze concurența. E o companie cu care uiți că lucrezi, e ușor, e la timp și fără probleme. Ce facem pentru tine? Construim rețele și oameni. Aducem puterea în slujba ta. Încetinim timpul. Îți arătăm unde e câștigul. A fost o viziune. Acum este realitate. Spiritul de învingător ne conduce și ne motivează. Competiția cu noi începe acum. De fapt e simplu. Micșorăm lumea și îi dăm un gust mai bun.